Salutare fraților și bine ați venit la un nou episod de la mine pe canal. Eu sunt Georgescu, iar astăzi fraților o să facem un review la o pereche de Jordan 4 University Blue, perechea care s-a lansat miercuri aceasta pe site-ul celor de la Nike și care urmează să se lanseze România la băieții de la Sneaker Industry săptămâna viitoare, tot în varianta de raffle, tot la fel doar in store, în magazinul din Cluj și în magazinul din București. Nu știu dacă voi știți, dar la Sneaker Industry la ultimul raffle s-a băgat o regulă nouă. Fiecare participant trebuia să poarte un produs de la Sneaker Industry în momentul în care se înscrie. Șosete, hanorace, tricouri, pantaloni scurți, pantaloni normali, orice produs de la Sneaker Industry. Sunt curios din perspectiva voastră cum vi s-a părut această idee de la Sneaker Industry, dacă ați venit cu o propunere mai tare, astfel încât să fie limitat resell-ul, mai ales cel din București și mai ales cel făcut la modul iau și o pereche și o vând, decât să o ia colecționarii sau oamenii care chiar și-o doresc să o poarte. Și vreau să văd și perspectiva voastră aici, pentru că mi se pare foarte tare să vedem și partea celora care cumpără și sunt curios cum o vedeți și voi. Nu știu, mie unul cel mai tare mi s-ar fi părut să fie pleci cu cutia măzgălită sau să pleci cu perechea în picioare. Acum nu știu, dați-vă și voi cu părerea în comentarii și chiar o să le citesc și pot să le propun băieților de la Sneaker Industry. Ei bine, aceasta este perechea de Jordan 4 University Blue. Avem cutia normală de Jordan 4, nu avem aceeași cutie pe care am avut-o la perechea de Taupeuri. Size-tag-ul care este cel normal 10.5 pentru că măsura 10 mi-a fost mică. Avem tag-ul de la perechile de US, adică perechea asta trebuia să fie la un magazin din US. Avem capacul cu sigla cu Jordan și pe laterale avem acest elephant print. În interior la fel, acest paper care este la fel ca la perechea de Jordan 4 Taupe și un paper normal, dar foarte mic, și perechea. Ok, fraților, și acum că am scos perechea, o să vă las cu birolurile, iar după aceea o să discutăm un pic despre, așa că dă-i cu birol. Ok, fraților, și acum că ați văzut birolurile, haideți să trecem să vorbim despre pereche. Vreau să vorbim despre upper-ul perechii, care este unul full din materiale de suede, și după aceea o să trecem și la partea de jos a perechii. Partea interesantă în perspectiva mea la această pereche este faptul că avem un binare între două perechi, avem un what the între ghilimele. Avem un binare între o pereche de White Cement Jordan 4 și o pereche de University Blue. Partea de sus de University Blue este toată făcută din materiale de suede, care o se întrețină foarte greu, dar în același timp e posibil să se vadă foarte bine în momentul în care este foarte purtat. Nu știu dacă nu cumva o să vadă criminal dacă se face această pereche cu clor, nu știu dacă o să încerc momentan, dar dacă face clipul ăsta 5.000 de like-uri, nu știu dacă o să facă vreodată un review 5.000 de like-uri, dar dacă facem 5.000 de like-uri, fraților, la clipul ăsta, facem cu clor perechea de Retro 4. Partea de aici, de la mesh, de aici din față, este tot la fel, tot de acest University Blue ca și Colorway. Ceea ce mi se pare mie interesant este partea de aici din interior, pentru că partea din interior mie mi se pare că se duce spre un baby blue, nu se duce chiar spre culoarea de University Blue. Să trecem la flaps-uri, flaps-urile sunt de pe perechea de White Cement. Avem tot la fel și aici flepsurile negre, iar partea de sus a limbii, unde avem sigla lui Jordan, vine cu o chestie în plus, vine cu acest patch, să-i zic așa, care se poate tăia, pe care scrie Team 23 Quality Product Inspired by Greatest Basketball Player Ever. Uitați aici ce scrie și pe asta de aici, iar în spatele limbii avem sigla de la Air Jordan întoarsă, ca la toate perechile de Retro 4. Pe partea din spate a perechii avem inserția tot de la White Cement, avem sigla de la Jordan cu negru, iar inserția de aici este tot la fel de la White Cement, cum v-am zis. În interior avem un tălpic care este de culoare neagră cu sigla de la Jordan albastră, în rest nu avem cine știe ce detalii în plus, în minus, singurul lucru interesant este materialul. Mi se pare într-adevăr
aceasta o reinterpretare a perechii de trei visuri, pentru că știți foarte bine că perechea de trei visuri este o pereche full albastră, care se seamănă foarte mult cu aceasta. Nu știu dacă Nike a gândit-o în acest scop sau în acest fel, dar în momentul de față Nike scoate foarte multe perechi albastre. E în ultimele 3 săptămâni a treia pereche pe care vă prezint albastră. Nu știu dacă o să meargă pe trendul ăsta în continuare, am văzut că pregătește și niște perechi galbene, și Retro 4 și Retro 1, dar să vedem, merge cu albastru prima parte a anului și după se mută pe galben. Nu știu, chiar sunt foarte curios de ce o se întâmple cu culorile anul ăsta la Nike, pentru că nu văd alte culori în afară de albastru. Și acum haideți să trecem la midsole. Midsole-ul este cel de pe perechea de White Cement. Avem această inserție de spray paint cu mici inserții de negru pe acest gri, iar midsole-ul de aici unde este bula este alb. Outsole-ul este unul normal de Retro 4, dar aici avem o mică inserție de albastru, ceea ce nu există pe perechile de White Cement, și sigla de la Jordan este tot albastră. În rest, talpa este una normală de Retro 4. Mie unul Retro 4-urile astea mi se par niște perechi destul de incomode. Până acum mi-am luat cam 44 în mare parte la Retro 4. Asta e prima pereche la care mi-au 44 jumate și îmi vine mult mai bine decât celelalte. Nu știu de ce, dar aparent am 0.5 la aceasta, așa că asta e sfatul meu. Acum nu trebuie să mă ascultați, mai bine probați, dar pe perechea aceasta de full suede eu o să merg cu un 0.5 up. Ce mi s-ar mai fi părut mie interesant la această pereche ar fi fost să vină cu niște șireturi roz, pentru că cred că s-ar fi văzut criminal, iar acest lucru mi se pare un minus. Dar putem să luăm niște șireturi roz, să punem pe ele niște flat laces-uri care cred că o se vadă bine, chiar cred că o se vadă bine. Și așa ca de final vreau să vă zic că resell-ul în moment de față e undeva de pe la vreo 350 până pe la vreo 4-500 de euro pe StockX, asta fiind imediat după lansare. Sunt curios cum o să se ducă prețul în viitorul cel mai apropiat, fiind și o reinterpretare, să zic așa, modelului de trevisuri într-o variantă GR. Să zic că stocul e destul de mare, așa că prețul e posibil să fie foarte volatil. Dar asta o să vedem în timp. Și cam da, fraților, cred că cam asta e ce am avut eu să vă zic despre perechea asta de Jordan 4 University Blue. Ca de fiecare dată, nu uitați de like, share, com, subscribe, toate alea rele. Nu uitați să-mi dați follow pe Instagram la Georgescu, codul Georgescu pe Sneaker Industry ca de fiecare dată. Și da, fraților, eu am fost Georgescu și noi ne vedem luni, unde o să apară Sneaker Talk-ul cu Albert Năbână. Am filmat miercuri un clip demențial cu Albert, dar nu vă zic mai multe, vedeți luni la mine pe canal. Și ca de fiecare dată, eu am fost Georgescu și noi o să ne vedem luni. Vă pup! Pa!